prevederile legii. Consider însă că cetățenii din România au dreptul la o voce și la o reacție publică cât mai gravnică atunci când este vorba despre o cauză atât de legitimă, atât de severă, cum este violența împotriva copiilor și, atenție, cum este toleranța autorităților față de violența împotriva copiilor. De ce spuneți autorităților? De ce spunem autorităților? Pentru că România are cea mai mare rată de copii agresați, pentru că în România un copil este bătut până moare în fiecare lună, pentru că în România vedem că autoritățile care pe noi astăzi ne păzesc atât de bine și vedeți cât de periculoși suntem, din păcate nu îi păzesc și pe copiii noștri la fel de bine, pentru că vedem o motivare judecătorească de lăsare în libertate a Ioanei Neagu, o motivare bazată pe vechiul cod penal.